nu există și probabil nu o să mai există un artist ca Oscar în spațiul trapului din România. De la un puș de 12 ani cu un vis de a cânta rap, la unul dintre cei mai iubiți artiști din istoria muzicii din țară. Iar toată această carieră de succes se explică cântuiesc peste melodiile lui. Mi-a fost foarte greu să fac rankingul ăsta, pentru că pot spui de oricare din cele 82 de melodii oficiale de pe Spotify lui că e cea mai bună. Dar în videoul ăsta nu-mi dau cu părerea. Aceasta este singura listă corectă de melodii de lui Oscar. Am luat toate piesele afișate pe Spotify lui, inclus în feat-urile, și am mai adăugat câteva piese de pe YouTube, pe care sunt sigur că vreau să vedeți unde le-aș pune pe listă. Hai să începem direct cu melodiile lui Oscar proaste, pentru că are și niște rateuri. Neon. Neon este chiar prima melodie a lui Oscar, postată când avea încă 14 ani. Ignorând vocea lui pe atunci, pentru că o să vedeți că am pus o melodie veche de-a lui mult mai sus, piesa sună foarte prost. Nu e nimic de bine de zis de ea, decât că, da, probabil pe atunci era bună. Gheață. Știu că o să mă înjurați toți în comentarii pentru alegerea asta, dar nu-mi pasă. Gheață e dovada vie că poți fi la vârful carierei tale și tot să ratezi. Piesa asta nu mă plictisește, mă face să vreau să ies de pe ea direct. Iar fitul ăla cu Nane e fix ce lipsea ca să o facă cea mai proastă melodie de pe apă. M-am gândit să fiu un om mai... Egalitate. Prima piesă din listă de pe mini-albumul Ștefan și cea mai proastă de acolo. Oscar sună ok, dar Ares și, din păcate, Nelly, nu. Dumnezeu Iisus. Mi-a fost greu să aleg care este piesa mai proastă dintre Egalitate și Dumnezeu Iisus. Cumva Ares a reușit să sune și mai rău decât pe cealaltă. Cardi. Simi sună oribil. Beat-ul e foarte plictisitor și Oscar sună meh, decent în cel mai bun caz. Mască pe față. Melodia asta mă adoarme și nu într-un sens bun. Oscar are același flow peste tot și sună ca o piesă pe care ar face un copil de 12 ani. De Amuli nici nu mai ai nevoie să zic nimic. Mă uit în spate. Skyscraper. Cea mai recentă piesă a lui Oscar când pun clipul ăsta. Înțeleg că beat drop-ul ăla trebuia să intre bine, dar nu a reușit să o facă. Astea au fost piesele care nu-mi plac deloc. Le dau skip aproape mereu când îmi vin pe Spotify și sunt motivele pentru care Oscar nu poate fi numit un artist perfect. De parcă ar exista așa ceva. Și mulți nu vor piese cu mine, doar fiind... Stele ca luna. Pentru 2017 sună chiar bine, dar nu s-a ținut bine în timp. Colaborarea cu Nelly e bună și beat-ul sună chiar interesant. Atâta pot să zic. Umeri de piatră. O piesă special făcută să apară la radio. Oscar cred că și-a scris versurile în 5 minute. Obstacole. Ultima piesă de pe Ștefan pe care chiar nu ascult. Modul cum cântă Oscar fals nu se potrivește pe piesă și beat-ul ăla ciudat nu ajută deloc. Sute. Cea mai proastă piesă de pe Sin City. Singurul motiv pentru care nu e la piese proaste e pentru secundele alea când Oscar dă unul dintre cele mai bune flori pe care le-am auzit vreodată de la el. Tank. Și că tot vorbeam de Sin City, Tank e foarte ușor de uitat. E definiția la mid pentru Oscar. Nu pot să zic nici că e proastă, dar nici bună. Toți vor succes, doar că nu se implică. Balenci. Omul ăsta, Alex, a făcut o piesă cu Oscar pe care și-a distrus-o singur și după a dispărut complet. Ciudat. Știu viitorul. Am zis cumva de Tank că e definiția la mid. M-am răzgândit. Știu viitorul e. Am reușit, mai ai ceva de comentat. Tunec. Ne-am întors la albumul Apă și totodată cea mai proastă melodie Ian și Oscar. Tunec nu mi-a plăcut niciodată pentru că sună ca ceva ce au făcut în 5 minute pe grabă. Începutul părții lui Ian sună de sună bine totuși. Ai grijă ce bași, poate îndoit cu fentanil. Astăzi seara sună Caterinca, dar mai mult de atât nu am ce să zic. Moșpit. Nu văd un singur motiv să ascund piesa asta pentru că ai Reloaded-ul care e de 1000 de ori mai bun. Scuze. La fel ca la Moșpit, a scos după Scuze 2.0, varianta fără Tusin și Amuli. Cea mai bună decizie din cariera lui Oschi. Vampiri. Beat-ul e chiar bun, dar modul cum sună Oscar pe piesa asta mă face să vreau să dau schimb mereu. Simt că sunt prea toxic, problema e că îi place. Birkin Baby. O piesă care chiar mi-a plăcut când a ieșit, mai ales că sunt un fan mare și Ștefan Costea. Dar de fiecare dată când o ascult, sunt din ce în ce mai cringe. Ce suntem? Cred că e așa mare doar pentru primul beat drop unde Oscar sună ca lumea, dar în rest Ian sună oribil, Nane sună mai oribil și Super Red sună și mai. Dintr-un verde prea bun.
Sin City, piesa. Cumva e catchy, dar nu e în același timp. Chiar ascultam des melodia asta înainte, dar acum nu mai îmi place așa mult. Astea au fost melodiile mid, cele pe care pot să le ascult câteodată când mai aduc aminte de ele, dar în general încerc să le evit. Dacă pune cineva Tonic la o petrecere, nu a reușit și mai avem ceva de comentat. Atât de multe panorame. O pauză. A doua cea mai bună piesă de pe Ștefan. Are doar câteva goluri de colo-colo, pentru că e așa veche, dar s-a ținut bine în timp. Oui, oui. Chiar catchy și o piesă bună, dar nu-i destul de bună să fie mai sus. Flow-ul lui Oski e genial. NSCS, refrenul mă enervează. Inimă, e catchy, dar Oscar nu sună deloc special pe ea. Sună telefonul. E Caterinca rău de tot, se simte Oscarul ăla vechi care ne place tuturor. Ultima, ploaie. Merge să o ascunzi oricum te-ai simți. Fie că ești trist, fericit sau dacă ți-au scris numele pe pahar fără să le spui. Tot ce mi-am dorit vreodată a fost să știu să spun. Tot ce mi-am dorit vreodată. Prima melodie din lista de pe Ștefan 2. Dacă o iei ca pe o melodie de succes, ceea ce e, și ignor părțile mai proaste, e o melodie perfectă. Dar obiectiv, e clar cea mai proastă de pe mini-album. Zilele trec tot mai rapid, uneori nu știu. Scopul, prima melodie de pe Ștefan 3. Probabil singura pe care nu o ascult așa des de pe album. E plictisitoare rău de tot. Ok, ok. Până în ziua de azi, atât cea mai mare piesă a lui Oscar, cât și a doua lui Ian Oscar. Aș fi pus-o mult mai jos pentru că mi se pare că sună ca o glumă, dar nu am făcut asta de dragul gândului cum se simte la un concert să strigi versurile alea. Roceri. Nu pot să zic sigur care e partea mea preferată de pe piesa asta. A lui Oscar, Amulii sau Călinaciu. E foarte greu de uitat melodia asta. Dacă plec, n-o să mă întorc. Mai mult decât un album. Prima piesă din lista de pe Înapoi la Viață și totodată cea mai proastă. Când a apărut Ileve, credeam că asta o să fie preferata mea de acolo și că o să am încăști în fiecare zi, dar acum nu prea a rămas așa. Anturaj. Uneori simt că e cea mai bună, alteori că e cea mai proastă melodia lui Oski. Ești gata. A doua cea mai bună melodie de pe Sin City. Simt că îmi trântește o palmă bidropul ăla la cât de bine intră. Poezii seamănă a știri. Piesa este dubioasă și atât. O ador și o urăsc în același timp. Profet, nu am auzit în viața mea o piesă care să fie stricată atât de mult un feat. Oscar e impecabil pe piesa asta, dar Alex Bitman, care e un artist chiar bun, sună de parcă a scris versurile pentru un refren pe loc. Eu nu am culcare fără mâncare. Cred că sunt foarte puțini care știu melodia asta, din acelea de care am zis că nu sunt pe Spotify. E un freestyle foarte bun, ne schimbă flow-urile ca pe șosete. Is You Mad. Dacă piesa asta avea alt beat, probabil ar fi fost cea mai bună de la Ian și Oscar. Fac din apă vin. Partea în care cântă titlul piesei mă face să vreau să-i dau skip, dar după mi-amintesc cât de bine sună Ian. Și asta e lung așa? Ne schimbăm. Cea mai bună de pe Sin City. Se simte ca un freestyle, dar e genial. Nu are ce să nu-ți placă la piesa asta. Tot ce am de zis de aia e că nu mă atrage să o ascult în fiecare zi. Probabil pentru că e pe mini-albumul ăsta care nu-mi place așa mult. Astea au fost piesele bune. Sunt cele pe care le ascult, dar nu atât de des ca pe următoarele. De aici încolo sunt piesele lui Oscar perfecte. Cele pe care le iubim cu toții și pe care eu le ascult în fiecare săptămână fără excepție. Și asta spune multe, pentru că de-abia dacă am trecut de jumate. Am aflat că visează la un tip bine făcut să fie... La Naiba, cea mai bună piesă de pe Ștefan, fără discuție. E așa catchy că uneori și uiți că o cântă un puș de 14 ani. A, da, și povestea din piesă e genială. Am fost așa de fericit, au fost primii oameni ca... Scuză-mă, e extrem de bună, dar parcă nu s-a ținut la fel cu timpul. Venă, o zi bag piesa asta și simt că domnii lumea, următoare dau skip că mă plictisește. Fericire și plăcere, prin iubire și putere. Noul capitol din viața mea, 60 de zile 2. Deci pe cei care sunt pe val, sunt binecuvântat. Intenții. Pentru aproape toți e cea mai bună melodie a lui Oscar, dar sincer nu e cine știe ce fără intro. Nightlife, cel mai underrated feat al lui Oscar fără da, doar și poate. Melodia asta merită mult mai mult decât a primit.
Toți cântați la fel, nu mai pot să vă disting. Scuze 2.0, varianta mult mai bună a piesei Scuze. Dovada pură că tu simți și amulei au stricat tot. Toți suntem la fel, amândoi suntem plini de mine, by the way. Fix ce lipsea. Ceva destul de controversial, dar îmi place mult Fix ce lipsea. E genul ăla de piesă pe care poți să o ascunzi în fiecare zi fără să te plictisești de ea. Amigdala amară. Din seria piese Oscar numite după lucruri din corpul tău avem inimă, amigdală amară și sper că următoarea să fie plămâni distruși. Doar mă consum. Se simte ca un Travis Scott din ăla chill, ca lumea. Ăștia vor să mă oprească țeapă, de-abia am început iubirea. DMT. Când am auzit prima dată beat drop-ul, era să-mi sparg televizorul de la cât de hype m-a făcut. Pot să nu pot, dar crede-mă, eu-mi blestem. Știi ce suntem, nu știi cine sunt. Nu pot să nu pot. Îmi spune că e ateistă, doar că mă tratează la fel ca pe un zeu. Geniu. Tentații. Mereu mi s-a părut cam overrated, dar totuși e bună. Țin zâmbetul pe buze, stau numai cu mult. Două dimineața în Istanbul. Vreau să pun melodia asta la boxă pe un iaht. Ăsta e scopul meu în viață. Tu ești vântul ideei, e tipul s-o rup, am multe vici cu ca... Bun pau, uneori uit că Marco Gulasi pe pieza asta. L-a pus fix la final vreo 10 secunde și nici până azi nu știu de ce. Oriunde mă duc. Revenim la piesele mari ale lui Oscar. La fel ca și Ok Ok, voiam să pun mai jos, dar nu pot să mă satur vreodată de beat drop-ul ăla. În ultima vreme, sună de parcă Oscar trebuia să lanseze Voodoo. Secrete. Încă o piesă cam overrated de pe Ștefan 3. E iconic și sună bine, dar nu merită să fie cea mai populară de pe album. Sunt gata să mor, am făcut tot ce-am putut. Gata să mor. Că tot vorbeam de overrated, gata să mor e fix opusul. Rămâne până în ziua de azi cea mai puțin ascultată, dar nu o să înțeleg niciodată de ce. Recunoaște măcar. Dacă lăsăm la o parte faptul că uit mereu că piesa asta există, o iubesc. Încă o melodie din seria, când ascult piesa asta vreau să domin lumea. Astea au fost melodiile foarte bune, cele pe care a trebuit să caut foarte atent detalii care să mă facă să nu le pun la următoarea categorie, unde avem melodiile care chiar îmi separă de orice alt rapper din România. Franchise Remix. Știu că beat-ul e furat și mixul nu e așa bun, dar modul cum Oscar schimbă 7 flori și sună din ce în ce mai bine, combinat cu refrenul ăla care mă face să plutesc, vorbesc de la sine. Stai la nu, scute-n capul, stică stripat. Freestyle la Caterinca 2. Mai țineți minte cum am zis că Nightlife e cea mai underrated piesa lui Oscar? Am mințit. Frisa la Caterinca 2. Ian și Oscar se combină așa bine pe strofele astea încât uneori uit că sunt persoane diferite. Timpul zboară, melodia preferată a lui maică mea. Cred în pasiune și în schimbare, simt că... Apă, melodia asta e preferata mea când vin târziu acasă. Să simt că nu-i adevărat. Cu cine crezi că vorbești? Melodia asta mă face să vreau să intru într-o relație doar ca să mă despar de fata aia și să ascund refrenul. Rapper, trapper. Droguri sau vise. Puncte în minus pentru că Droguri sau vise 2 are același refren și sună mult mai bine. Pentru validare, simt multă durere, n-am vreo... Responsabilități. Dacă ești supărat și vrei să treci în 2 minute și 57 de secunde într-o stare de domina lumea, ascultă piesa asta, cea mai bună de pe Ștefan 3. Antetokounmpo. Modul cum intră Ian pe piesa asta nu se învechește niciodată. Dacă avea și un nume mai ușor de scris, cred că îmi plăcea mai mult. Tale mă urau, le făceam în ciudă, erau geloase pe tine. Aripi. Apă doar că de 10 ori mai bună. Cineva aseară mi-a șoptit o păsărică cum că mă iubea. Știu cine sunt. Nu am mai avut de mult o piesă de pe Ștefan 2 pe video. Știu cine sunt, merită ascultată doar când ai câștigat ceva sau când te simți de parcă ești regele lumii. Totul sau nimic. E responsabilități, doar că e de 10 ori mai bună și peste asta beat-ul e printre cele mai bune pe care le-a folosit Oscar vreodată. Mosh Pit Reloaded. Când ziceam că e o diferență așa mare între Mosh Pit și Mosh Pit Reloaded, nu glumeam. Strofele în plus pe care le adaugă piesa și cu beat drop-ul ăla sunt cumva tot ce lipsa pe prima melodie. Cine o să spună povestea mai departe? 444 Freestyle. Melodia de care regret cel mai mult că e doar pe YouTube. Mereu ideea, dar după revin și mi-aduc aminte cât de bună e. Asumă-ți. Îmi plac intro-ul și beat switch-ul foarte mult și restul piesei e destul de bună, dar oricum e mai slabă decât... Simt că sunt pierdut, că nu te...
prea târziu. Clar cea mai bună piesă de pe Ștefan 3 Deluxe. O să revină toți la ea în câteva luni când își amintesc cât de genială e. Astea au fost melodiile lui perfecte, dar acum intrăm în altă ligă. Intrăm în zona The Goat, unde avem melodiile de care ai putea clar să zici de oricare că e cea mai bună a lui Oscar și nu te înșela. Waterboy Freestyle. Melodia asta este motivul pentru care ascult eu Oscar acum. Nu o să pot să mă satur niciodată de ea. Știu că fosta mea iubită mă înșela cu tine. E o poartă către iad. Prima oară când am ascultat E o poartă către iad, am simțit că sunt într-un film și că eram la scena aia când ori îi murea toată familia, ori îi omora la altul toată familia. Risotto. Vibe-ul ăsta de freestyle de pe Risotto nu se compară cu nimic altceva. Și în plus de asta, versurile sunt geniale. Droguri sau vise 2. Inițial aveam piesa asta pe locul 1 în ranking, dar am să o pun mai jos ca să fiu mai obiectiv. N-ai cum să te plictisești de melodia asta. Oski Takeover. Cred că a trecut destul timp de când a fost scoasă ca să pot să zic că e cel mai bun feat al lui Oscar. Big Moves. Duo-ul Oscar Aerozen e neîntrecut. Un duo mult mai bun decât Ian și Oscar. Iar pe Big Moves se vede asta cel mai bine. Cineva, oricine, doar altcineva, aș vrea să trec. Toxic. Clar cea mai controversială alegere de pe listă. Ar putea să fie și la piese oribile, dar clar își merită locul aici. De blues, dar ea mi-a zis că vrea să asculte Slayer când... Am nevoie de tine. Cea mai bună piesă de pe Ștefan 2. Pot să descriu piesa asta printr-un singur cuvânt. Liniște. E liniștitoare rău de tot, pentru că la cât țipă Oscar la tine totul o să fie bine, încep să-l crezi. Lacrimi. Melodia mea de suflet. Pe departe cea mai bună melodie calmă a lui Oski. Beat-ul te face să te simți de parcă ești pe ocean și versurile simulează perfect cu modul cum o cântă. Încă una de care nu ai cum să te saturi. Beast Mode. Melodia asta mă face să vreau să mă lupt cu un urs legat la ochi și cu o mână la spate. Beast Mode e greu de descris cuiva care nu a mai ascultat-o niciodată. Când crezi că nu poate să devină mai bună, faci fix asta. Iar deja de la al doilea beat devine cea mai bună melodie a lui Oscar. Bine, de fapt, nu, pentru că suntem doar pe locul 2. Am schimbat numerele intenționat ca să pot să vă spun cu adevărat care este cea mai bună piesă a lui Oscar. V-ați dat seama despre care nu am vorbit încă? Dar nu te las să-ți bagi joc de mine, asta e demnitate. Sunt cel mai bun, asta e o certitudine. Viața de apoi. Nimic din tot trapul românesc nu se compară cu piesa asta. E ceva unic, ceva ce nu sună ca nimic altceva și în cel mai bun sens. E pe departe singura piesă de la Oscar pe care pot să o ascund toată ziua și să nu mă satur de ea. Și rămâne clar cea mai bună melodie din cariera lui Oscar. O carieră cu puține secrete, comparativ cu cea a lui Nisebi, de care am aflat că a avut o iubită care nu a existat niciodată, în clipul de pe ecran.